Marius, mă bucur să te întâlnesc Bună, la Nela. săptămâna NZEB. Mie mi-a atras atenția la standul vostru prima fereastră din România certificată pentru case pasive. Spune-ne mai multe. Așa este, cu mândrie și suntem mândri faptul că avem prima fereastră în România certificată de case pasive. Sperăm să nu fie singura, da? Cum adică ea este produsă aici? Adică se produce aici? Este produsă în România, da? Este prima fereastră produsă în România, certificată pentru case pasive de Institutul Passive House Internațional Germaniei. De când ați început producția acestor tipuri Cred de... că avem aproximativ 3-4 ani de zile de când avem experiență cu fereastra și abia anul acesta am reușit să o certificăm. Foarte important, adică sunteți și în partea de cercetare, ați făcut multe cercetări? Exact, deci am avut o experiență cu fereastra, am montat-o în mai multe zone ale țării, da, Timișoara, Suceava, București, Cluj, chiar și a ajuns și la export în alte țări. Am văzut cum se comportă, da? Știam că are o performanță foarte bună, are niște inovații de sistem care nu le întâlnim la ferestrele convenționale și o să vă explic imediat care sunt acele inovații și ne-a ajutat cumva să creștem nivelul de calitate, împreună cu toți care suntem aici, să creștem nivelul de calitate și în zona de vitraje. Adică oamenii în ziua de astăzi vor să aibă ferestrele cât mai mari, Da, exact. dar de fapt într-o construcție ferestrele sunt puncte sensibile la transferul termic, Da. nu? Avem un avantaj pe sistemul ăsta fiind tâmplărie din PVC. Datorită inovațiilor putem să ne ducem cu înălțimi mult mai mari decât sistemele convenționale, adică putem să ajungem până la înălțimi de 2550. Wow, Da. interesant. Da. Mie mi-a atras atenția și faptul că sistemul pe care voi îl propuneți aici și pe care l-ați exemplificat are tocul ascuns. Exact, deci ea fiind o fereastră coplanară, avem opțiunea arhitecturală să o închidem în termosistem parțial sau complet, astfel încât de afară se vadă doar sticla. Deci practic acum avem o fereastră cu deschidere. Asta ar putea fi ca o ușă, nu? Exact, ca o ușă de balcon. Da. Încă un avantaj ar fi că putem să-i punem un prag de aluminiu de trecere cu perie, picurător și garnitură de etanșare, da? Fiind o ușă de balcon, să nu mai trebuiască să pășim peste prag. Asta este foarte important, pentru că de obicei pragul la balcon e destul de înalt. Exact. Dar hai să le explicăm oamenilor și până la urmă eu sunt reprezentantul oamenilor care se uită la noi. De ce pe lângă partea estetică e importantă partea asta de acoperire, ca să zic așa, a Deci tocului? ca și fereastră să cadreze într-o performanță de casă pasivă, are niște inovații de sistem. În tocul sistemului, în tocul profilului, avem două camere importante de izolație, spumă injectată, da? Care aduce un aport la coeficientul de transfer termic a ferestrei. Adică, practic, ceea ce nu se vede. Practic, aceasta este zona de toc, unde avem spumă injectată în două camere de izolare importante. Da? Inovația de sistem este că nu mai avem această ramă, profil CCV la exterior, da? Avem trei chedere care închid direct în tocul format de el. Și încă o componentă foarte importantă este lipirea sticlei, da? Cu o bandă dublu adezivă, care nu mai este necesară bagheta, nu mai avem de fapt baghetă. Aici avem un corp comun și nu mai avem pierdere de căldură în zona de baghetă pentru sticlă. Da? Încă un element ca și noutate care crește performanța ferestrei este această ranforsare, adică armătura, datorită acestor piciorușe, nu mai intră în contact cu plasticul. Adică nu mai avem o zonă de condens, o zonă rece. Iarăși o altă inovație, nu mai avem folie sau vopsea la exterior, avem o suprafață acrilică, este sticlă acrilică vopsită în masă, care se aplică din momentul în care se extrudează profilul. Rolul ei este să respingă razele UV, da? Și să nu mai facă dilatare profilul, adică să adune 80 de grade plus în profil. Eu am mai remarcat un lucru și aici aveți niște ferestre, mai ales la tâmplăria din PVC, există acel decalaj între ceea ce se întâmplă, fereastra care e fixă are o înălțime de profil, fereastra care e mobilă are... Cum ați rezolvat asta? Da, pentru că forma este coplanară, da? Deci avem aceeași lățime vizibilă peste tot perimetral. Pe limba omului, coplanar înseamnă în același plan, nu? La față. La față. Deci avem 10 cm, care aparent, când spui 10 cm, pare mult, dar la un sistem convențional
convențional ai 12-13 în ansamblu TOC și CCV-ul care este partea care este mobilă, da? Deci la exterior se vede frumos, e simetric și după aceea dacă e să-l deschizi, poți să-l deschizi? Sigur? Așa, aici avem o suprafață, așa. Deci, practic, cel mai frumos e așa, mulți cred că dacă adoptă o parte fixă e mai ieftin, dar de fapt... Da, e mai ieftin într-adevăr pentru că nu mai avem ceva încă o ramă, da? Încă o ramă cu sticlă, da? Da, dar ai multe probleme după aceea, ulterior. Da. În întreținerea ferestrei, adică să o cureți, o cureți mai greu. Asta e dezavantajul de exploatare, ca să o poți să o cureți în exterior. Acest sistem, indiferent că vrei să o menții ca o fereastră fixă, o folosești, o deschizi doar când ai nevoie să-i faci o mentenanță sau să o cureți. Da? Da, arată foarte Asta bine. este o fereastră în dublu canat, da? Da. Și avem o fereastră care are formă coplanară și la interior, nu se văd balamalele, nici feroneria. Îmi și place avem și foarte varianta mult de mâner feroneria asta. îngropat. Da. Da. Deci nu vine să cred cum v-ați adunat voi mai mulți specialiști să faceți cercetare în România. Unde aveți unitatea de producție? La întorsura Buzăului, lângă Brașov. Și cum? În polul frigului în România. Așa, și cum a pornit ideea asta? Noi producem tâmplărie termoizolantă de peste 15 ani. Da? Întotdeauna am vrut să facem lucrurile diferite. Da? Să aducem în plan soluții noi, să cooptăm soluțiile noi. De unde nevoia asta de a fi diferit? A pornit din necesitate sau din ceea ce ați observat ca cerințe venite din partea clienților? Da, deci în general oamenii au nevoie și de un produs arhitectural, o fereastră care să fie frumoasă, pur și simplu frumoasă, dar să fie și eficientă. Până acum nu avem înglobat într-o singură fereastră, să zic, inovațiile astea, să fie și frumoasă, să fie și eficientă. Genul ăsta de fereastră ne aduce treaba asta. Ambele beneficii. Exact, ambele beneficii și mai mult de atât punctăm faptul că și depășim recomandările de execuție, adică avem niște înălțimi mult mai generoase, pentru că astăzi se dorește vitraje cât mai mari, deschideri cât mai generoase, lumină din abundență și casele noastre să călzească în mod natural. Dar e foarte interesant faptul că e PVC până la urmă. Da. Adică asta mi se pare extraordinar în sensul în care PVC-ul are o parte sustenabilă pentru că poate fi reciclat. Exact. Da, nu? exact. Adică te aștepți ca o formă de genul acesta să fie din metal, iar voi ați reușit din PVC. Exact. Și avem și o protecție suplimentară de suprafață, care este sticla acrilică, deci acel plexiglas colorat în masă, care are o rezistență și foarte mare, dacă o să vă fac un test. Da? Ia, chiar să ne faci un test. Față de vopsire sau de varianta de folie normală, aici avem o suprafață extrem de groasă, da? Aplicată. Da? O să vă fac un test ce se întâmplă dacă o să o zgârii, da? O să o zgârii foarte tare, da? Și cu un burețel abraziv care este imbibat un pic de apă, o să corectezi suprafața fără să afectezi textura. Da? Deci nu am afectat textura și suprafața s-a colorat. Incredibil. Da. Dar cum e făcut asta? E o tehnologie specială? Exact, pentru fiind plexiglas, adică același material din care se fac stopurile la mașină, da? Deci practic el poate fi polișat. Foarte interesant. Da? El este în masă, dar eu de fapt vreau să scot în evidență nu faptul că pot să o corectez neapărat că am zgâriat-o, deși poate fi un avantaj, să zic, într-un șantier sau la montaj, faptul că am o suprafață extrem de groasă care îmi asigură acea protecție asupra ultravioletelor. Unde ați reușit să exportați produsele făcute în România? Noi preponderent exportăm în Franța, Italia, Germania și chiar acum mai nou în UK, în Irlanda. Extraordinar, deci mă bucur foarte Da. mult. Sunt mulți oameni care spun că nu se mai fac lucruri în România, că nu se mai produc, dar voi ați reușit să aduceți plus valoare. Cum ați reușit asta? Păi asta a fost cu deschiderea la nou, deci am fost foarte deschiși la nou, am participat și noi la târguri de profil. V-ați informat? Ne-am informat, am fost deschiși în mod permanent pentru că sistemul a apărut de foarte mulți ani
și totuși astăzi vorbim în adevăratul sens al cuvântului despre ea. Deci au trecut destul de mulți ani, am crezut în produs, am insistat, ne-am alocat resurse și astăzi reușim să-l aducem în prim plan, să-l facem cunoscut și să-l facem și accesibil pentru piața din România. Păi asta mi se pare extraordinar, că fiind producție în România, poate fi mai accesibil. Exact. În ce fază pot să vă contacteze oamenii care își doresc să facă o casă? În principiu, de fapt, la orice sistem pe care noi să zicem, îl promovăm, e ok să vorbim din faza de arhitectură. Da? De proiectare. De proiectare, da? Pentru că atunci vom elimina cât mai mult viitoarele sincope, adică de deschideri, de configurații și așa mai departe. Și eu cred că toți care suntem implicați într-un proiect trebuie să conlucrăm de la început. Adică unde vă găsesc oamenii? Păi ne găsiți pe site-ul nostru pe unicat-grow.com, da? Unicat cu capa, grow.com, da? Avem un site în multilimbi, da? În 4 limbi și atunci putem să ne găsim, să avem prezentările și în engleză, și în franceză, și în italiană sau chiar și în germană. Și e important pentru români că sunteți disponibili și pentru partea de consultanță, și nu? partea de consultanță, sunteți și membrii clusterului ProNZ, facem parte din Passive House Internațional, odată și cu certificarea Passipedia. Încercăm să dăm soluții și dincolo de ferestre, să sfătuim, să dăm recomandări chiar și înainte de montajul ferestrelor, care ar trebui să fie condițiile unui montaj. Și vis-a-vis de montaj puteți să dați instrucție echipelor, exact. Nu? Noi avem și un departament cu servicii direct, adică facem și montaj cu capitalul nostru propriu, uman, da? Adică cu echipe de montaj proprii sau prin colaboratori. Da? Felicitări, Marius! Mă bucur că ne-ai oferit informațiile acestea. Mulțumesc!